Scufundă-te în fascinantul regat al cosmosului în timp ce explorăm întrebarea ce a existat înainte de Big Bang. Imaginați-vă dacă doriți o vastă întindere infinită de nimic, apoi, brusc, o explozie de scară de neimaginat, un Big Bang dan nașterea universului așa cum îl știm. Timpul, spațiul, materia, toate au izbucnit la existența din acest eveniment singular, dar ce a fost acolo înainte de această zoră cosmică, a existat un vid infinit, un univers alternativ sau ceva ce nu putem începe să înțelegem. Acesta, ce a existat înainte de Big Bang, a pus la încercare oamenii de știință, filosofii și minti curioase deopotrivă pentru generații. Este o întrebare care ne provoacă înțelegerea timpului și existente și ne duce pe cai ale fizicii teoretice și cosmologiei la fel de intrigante pe cât sunt de complexe. Deși inquiativa, colegii exploratorii ai necunoscutului, în timp ce ne scufundăm în acest mister cosmic, pe măsură ce călătorim prin teorii și speculații, amintiți-vă, călătorim dincolo de limitele cunoștințelor umane, în regate speculativ unde chiar și cele mai strălucite minti pasesc și ugriha. Pregătiți-vă să vă întindeți imaginația pe măsură ce ne aventurăm în necunoscut. Pentru a înțelege ce ar fi putut fi înainte, trebuie mai întâi să înțelegem Big Bang-ul în sine. Imaginați-vă asta, acum aproximativ 13,8 miliarde de ani, universul nostru era într-o stare fierbinte, densă, aproape de neînțeles de mică, o singularitate. Apoi, în mai puțin timp decât durează să clipim, a început să se extindă rapid. Acest eveniment, această explozie de creștere și energie, este ceea ce numim Big Bang. Big Bang-ul nu a fost o explozie în sensul obișnuit, însă nu a fost materie explodând într-un spațiu existent. Nu Big Bang-ul a fost crearea simultană a materiei, energiei, spațiului și chiar a timpului însuși. În esență, toate componentele care compun universul nostru, această teoria Big Bang, este explicația larg acceptată pentru originea universului. Este susținută de o mulțime de dovezi, precum deplasarea spre rosu a galaxiilor îndepărtate și radiația cosmică de fond a microondelor. Deplasarea spre rosu ne arată că universul se extinde încă astăzi, și galaxiile care se îndepărtează una de alta. Radiația cosmică de fond a microondelor, pe de altă parte, este ca fotografia de bebelus a universului, o imagine instantanee a cosmosului imediat după Big Bang. Cu toate acestea, pornește de la premisa că teoria Big Bang pare completă, tot ne lasă cu o întrebare enigmatică. Vezi tu tot ceea ce știm, tot ceea ce putem observa și măsură, a început și Big Bang. Dar ce era înainte de asta? Ce există înainte de toată materia, energia, spațiul și timpul? Așadar, dacă Big Bang a marcat nașterea universului nostru, ce există înainte de asta? Ideea de înainte de Big Bang poate fi derutantă. Ce înseamnă să spunem înainte că timpul așa cum îl știm a început și însuși Big Bang-ul, e ca și cum ai întreba și e la nord de polul nord. Conceptul de s-ar putea să nu se aplice în același context în care îl înțelegem. Înțelegerea noastră convențională a timpului este liniară, cu o secvență clară de evenimente care se întâmplă unul după altul. Dar această înțelegere provine din Big Bang, punctul în care timpul și spațiul așa cum îl știm au început. Așa că atunci când întrebam ce s-a întâmplat înainte de Bang, încercăm să aplicăm conceptul nostru liniar de timp unei perioade care s-ar putea să nu respecte aceleia și reguli. Unele teorii sugerează că universul nostru este doar unul dintre multe într-un multivers, fiecare și propriul sau Big Bang. Altele propun un univers ciclic, unde Big Bang-urile se întâmplă din nou și din nou, fiecare dan naștere unui nou univers. În scenarii, noțiunea de înainte capătă un sens și totul diferit. Imaginați-vă dacă universul nostru este unul dintre nenumăratele altele într-un multivers. Big Bang-ul ar fi atunci începutul universului nostru, dar nu neapărat începutul a tot. Alte universuri ar putea să fie avut Big Bang-urile lor la momente diferite, făcând conceptul de înainte relativ pentru fiecare univers. Considerați un univers ciclic. Dacă universul nostru este doar cel mai recent dintr-o serie de universuri, fiecare născut dintr-un Big Bang, atunci înainte de Big Bang-ul nostru ar fi sfârșitul universului anterior.
dar deoarece timpul așa cum îl înțelegem începe cu fiecare Big Bang, conceptul de înainte devine ciclic mai degrabă linear. Acestea sunt teorii și sunt departe de a fi dovedite, dar ele oferă posibilități fascinante pentru și ar putea însemna înainte Big Bang. Ele ne pun la încercare înțelegerea timpului și ne obligă să gândim în afara cadrului nostru obișnuit de referință. Noțiunea de înainte de Big Bang ne provoacă înțelegerea timpului și spațiului. Ne invită să ne deschidem mintile către idei noi și posibilități. Și ne reamintește că înțelegerea noastră a universului este în continuă evoluție și mult mai multe de descoperit. Teorii și speculații despre ce a existat înainte de Big Bang abundă în comunitatea științifică. Haideți să ne scufundăm în câteva dintre ele, având în vedere că acestea sunt în prezent speculativ și nu confirmate. În primul rând, există modelul ciclic. Această teorie sugerează că universul nu a apărut pur și simplu cu Big Bang. În schimb, postulează că universul trece nesfârșit prin perioade de expansiune și contracții. Asta înseamnă, înainte de Big Bang, ar fi putut exista un alt univers similar al nostru, care s-a contractat într-un punct mic, doar pentru a exploda și a se extinde din nou. A doua teorie în care vom scufunda este teoria multiversului. Această idee introduce un concept care este un pic de încurcătură a creierului. Propun că universul nostru, născut din Big Bang, este doar unul dintre multe, potențial infinite, universuri. În acest peisaj cosmic grandios, fiecare univers ar putea avea propriile legi ale fizicii, propria materie și propriul Big Bang, în cele din urmă să atingem modelele de gravitate cuantică. Aceste teorii încearcă să concilieze domeniile mecanicii cuantice, care se ocupă de foarte mic, și relativitatea generală, care se ocupă de foarte mare. În unele dintre aceste modele, conceptul de timp, așa cum îl știm, încetează să existe la momentul Big Bang. Prin urmare, întrebarea ce a venit înainte de Big Bang devine o întrebare fără sens, ca și cum ai întreba ce este la nord de polul nord. Aceste teorii, deși intrigante, încă nu au fost dovedite, lasă întrebarea încă deschisă pentru explorare. Căutarea de a înțelege ce a existat înainte de Big Bang continuă. În marea tapiserie a cosmosului, fiecare fir pe care îl tragem dezvăluie un alt mister, ducându-ne mai adânc în structura universului nostru. Astăzi, oamenii de știință folosesc puterea tehnologiei avansate și metodele științifice inovatoare pentru explora întrebarea care a fost în mintea tuturor de la începutul timpului. Ce a existat înainte de Big Bang, luati în considerare acest lucru. Ne aflăm pe marginea unei noi ere a descoperirii științifice. Explorăm universul și instrumente tot mai sofisticate, precum telescoapele de mare putere care privesc în colțurile îndepărtate ale cosmosului și computerele cuantice care pot simula fenomene cosmice complexe. Cu aceste instrumente, începem să percepem universul în moduri în care strămoșii noștri puteau doar visa. Dar aceasta nu este o călătorie a exploratorilor singuri. Nu, este un efort de colaborare. Oamenii de știință din diferite discipline se adună. Se combină cunoștințele și expertiza pentru a împinge limitele aceea și știm despre universul nostru. Explorează teorii care contestă înțelegerea noastră despre timp și spațiu, precum conceptul unui multivers sau ideea că universul nostru este doar unul dintre multe. Cu toate acestea, în ciuda celor mai bune eforturi și a celor mai avansate tehnologii, întrebarea rămâne. Ce a existat înainte de Big Bang? Este o întrebare care provoacă înțelegerea noastră a universului și locul nostru în cadrul acestuia. Este o întrebare care ne invită să explorăm, să învățăm și să creștem. Este o întrebare pe care, în ciuda complexității sale, continuăm să o urmărim cu o curiozitate nesfârșită. Adevărul este că nu există răspunsuri definitive. Dar asta este cheia să face această căutare atât de incitantă. Fiecare teorie, fiecare descoperire, fiecare întrebare fără răspuns este un alt pas în această călătorie incredibilă de explorare. Pe măsură să ne aventurăm mai adânc în necunoscut, nu descoperim doar mai multe despre universul nostru, ne descoperim și mai multe despre noi în sine. Deși nu avem încă răspunsuri definitive, călătoria pentru a le descoperi este la fel de incitantă. Deși ce a existat înainte de Big Bang, rămâne unul dintre cele mai mari mistere ale universului nostru. Pe măsură ce am călătorit prin cosmos în acest videoclip,
am explorat inteligerea Big Bang-ului, am meditat la conceptul de înainte de Acesta și am dezbatut diverse teorii și speculații. Am descoperit că înainte ar putea să nu existe deloc în modul în care îl înțelegem. Am pătruns în ideea unui univers ciclic și chiar în conceptul uluitor al unui univers care se naște pe sine. Cu toate aceste teorii fascinante, întrebarea rămâne și a existat înainte Big Bang, este o zonă deschisă de cercetare, un puzzle pe care oamenii distintă din întreaga lume încearcă să îl compună, pe măsură să continuăm să ne întrebăm, să teoretizăm. Ne apropiem de înțelegerea originilor universului nostru, posibil dezvăluind secrete care ar putea schimba percepția noastră asupra realității. Vă mulțumim că vi-ați alăturat acestei călătorii cosmice. Vă rugăm să vă pentru mai multe videoclipuri pe măsură și continuăm să explorăm împreună misterele universului.